Hai mă, nu vin cu a. Zi-mă unde vrei. Vino dracu. Vino încoace, mă. Băgă-mi aici pula măta. Înacui, mă. Dă-mă în parte cu mine. Ieși cu toporul, ieși cu ce vrea pula ta. Ia zi, mă, ce vrei de la mine? Ba pula în gura lui. Zi, mă, ce vrei de la mine? Ieși mă cu ce vrei tu. Eu sunt în curte la mine, mă. Tu ce? Cu mine, dă-te în pula mea. Ce faci, mă, acolo? Ce cauzi, mă, bețivule, acolo? E sărăcie de om. Mă, bețivule. Dă-i pula mea de Mai cu o cărțare. de zdrânță. Ai noroc că există lege pe lumea asta, că te făceam praf. Bă, ai noroc că există lege pe lumea asta, că te făceam praf. Bă, tu n-auzi? Ai noroc că există lege pe lumea asta. Eu atâta zic. Uite, a spart paharele, cănile, plin de băutură. Ia uite, ia uite. Da, mă, sunt beat. Da. Dă-i pula mea de aici, că te fac și beat și treci și când vrea pula Pe cine, mă? Pe cine? A? Ai uitat că n-am vrut să dau în tine, mă, prostule? Ai uitat? Ai uitat că n-am vrut să dau în tine? Ia uite, uite. Ia uite, domnule. Uite, domnule. Ce se întâmplă cu ăștia aici? Lasă-mă, dă-l în pula mea că intru peste el în casă, E vestul. Ia uite. Vrea să intre peste mine în casă. Dă-l în pula mea, Ia că boschetar, mă. Și ea e implicată. Cine? E implicată până în gât și poliția să face că plouă. Dar tu stai liniștită, mă. Ba pula în gura lui, mă. Da. Că tu nu înțelegi că eu intru peste el în casă, dă-l în pula mea de aici. Hai, mă, vino în coa, mă. Vino că te aștept. I-a spus lui aia de îndigerați și alea. Că am avut tantan cu ăsta. Și a zis că intră peste el în casă și alea. Vrei să-i sun? Ba pula în gura lui. N-a fost în stare să-mi dea stația după mașină. Tu mi-ai dat-o, bă, că ai datorii la mine. Ți-am dat să mânci. Ți-am dat să mânci și să bei. Ți-am luat țigări. Hai, mă, vino încoace. Vino încoace că te aștept. Te aștept, mă, te aștept. Te aștept. Auzi ce? Ea aplanează. Aplanează. Periculoasă aplanează problema. Ia uite. Îl dau afară că nu mai poate, e beat. Nu mai poate, e beat acum. Așa, dă-l afară că nu mai poate. Așa. Dă-l afară. Dă-l afară că e beat și nu mai poate să facă. Așa. Așa. Uitați, domne, care e problema. Ca să vedeți și dumneavoastră care e problema. Cu persoana asta, care mi-a luat toate alea din casă, și cu bețivul ăsta care i-am dat să mânce, să bea și mi-a spart mașina. Hai, mă, pupă în bot. Hai. Hai, că poliția a venit atunci, a găsit bolovanul pe mașină, cu tare, cauciucul spart în lateral cu cuțit. Sau cu ce l-a spart, nu știu. Hai. Așa. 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 Mamă, ce mai dosar! Au, mamă, Doamne, ce mai dosar o să aveți voi! Complicat rău de tot! Ia uite, îi face semn să tacă din gură, să se calmeze. Să se calmeze. Da. Da. O să ajungi rău. Foarte rău o să ajungi. Și tu o să fii halit rău de tot. Cu o cărțare.